Bună ziua, eu mă numesc Eric și astăzi voi pregăti niște paste carbonara și hai să începem. Deci, avem nevoie de 500 de grame de paste, îi folosesc barila, niște bacon sau guanciale, cum doriți, eu n-am guanciale așa că o să folosesc bacon, 6 ouă și asta este pentru 500 de grame de paste și niște parmezan. Acum voi separa ouăle, albușul de galbenuș. Bun, am terminat aici să separ ouăle, iar acum voi lăsa acest albuș deoparte, deoarece nu are nevoie de el. Îl putem folosi mai acolo pentru niște și acum venim aici și mestecăm ouăle. Deci, repet încă o dată, aveți nevoie de 6 ouă în total, 4 galbenușuri și restul 2 întregi. Acum vom adăuga niște sare. Sare mult cer. Ok. Mai mestecăm puțin. Și acum o să arătăm parmezanul. Bun, și acum vom adăuga un strat generos de parmezan. Ok, am terminat de rastul parmezanul. Doar un pic bună, dar nu contează. Am mai pus niște exerciții. Curățăm și noi pe aici. Oh, pardon. Curățăm și noi pe aici, frumos. Și amestecăm. Dar mai bine folosim așa îmi place să folosesc. Acum voi puteți folosi și buliță, lingură, ce doriți. Dar voi amesteca bine. Ok, mai trebuie puțin parmezan și treceam la îndemână. Voi folosim și parmezan de ras, pentru că vă durează prea mult timp să mă aștept să arăt. Am revenit din nou parmezanul deja ras. Mai adăugăm ceva. Așa, perfect. De făcut sosul. Cam aceasta trebuie să fie consistența sosului. Bun. Acum am venit aici și vom face baconul sau guanciale din doriți noastră. Și dacă auziți ceva pe fundal, este apa care fierbe. Dar hai să vedem. Dăm drumul la bruză pe un foc medium spre mare. Adăugăm baconul. Nu este nevoie de unt sau lei, deoarece are deja multă grăsime.
foarte, foarte, foarte mult ger. Cam așa trebuie să arate baconul când este gata. Și acum, ce vom face? Focul. Și vom aștepta frumos până când se fierb pastele. Am pus aici pastele fierte. Așa. Și acum adăugăm sosul acesta minunat. Punem așa uniform. Punem tot. Nu se nimic, deoarece este extrem de bun și aromat. Așa. Și amestecăm. Chiar închidem focul, deoarece nu vrem ca oul să fie gătit, să se gătească. Bine pus. Și amestecăm foarte, foarte bine. Deci bine apă. Nu știu dacă pe cameră se vede așa de bine, dar